Bună dimineața, bună dimineața! Sunt în orașul Râmnicu Vâlcea, sala sporturilor, Arenele Traian, meca handbalului feminin românesc. Nici nu se putea face o postare despre orașul Râmnicu Vâlcea care să înceapă în alt loc decât aici. Am făcut și ieri, postat un video scurt pe YouTube și câteva scene, câteva frânturi pe TikTok de aici. Da, este prima mea postare. Am postat de pe tot globul pământesc, de pe 6 din cele 7 continente ale lumii. Este prima dată când postez ceva din România. Din păcate nu am camera de filmat cu mine, o să filmez cu telefonul și de această cauză nu am nici măcar stabilizatorul pentru telefon. O să filmez pe verticală și nu pe orizontală. Vreau să vă arăt orașul Râmnicu Vâlcea, un oraș extraordinar de frumos, și fac această postare, această filmare ca o comparație cu marile metropole ale Europei, ale omenirii, acolo unde locuim cei mai mulți dintre urmăritorii mei. Încă o dată sala Traian, începând de aici. Extraordinar de frumos, curat, îngrijit, cochet acest oraș, Râmnicu Vâlcea. Sunt ca o completare, să știți că toate că trăim în România, știți acuzațiile de corupție, asupra tuturor edililor. Aici este primar în Râmnicu Vâlcea, domnul Gutău. Nu-l cunosc personal, nu-i fac absolut nicio reclamă, pentru că nu-l cunosc această persoană. A fost condamnat pentru corupție în impresie, a fost și la închisoare. Dar hai să vedem așa, să facem o mică comparație în ceea ce o să vă arăt, să vedeți ceea ce înseamnă de să acuzi un om care a făcut orașul ăsta, l-a adus la un nivel extraordinar de curat și de civilizat, cu infracționalitate minimă. O să văd mai târziu despre infracționalitatea, rata infracțională din orașul Râmnicu Vâlcea. O să vedem puțin mai târziu. Deci un oraș care contrastează total cu restul județului Vâlcea, care din păcate a luat în jos și a luat-o bine tot în jos. Sunt vâlcean, sunt născut la Bălcești, localitatea de naștere a celebrului Mitică Dragomir. Vă spuneam despre acest primar, domnul Gutău, să fie acuzat de corupție și să arate orașul așa, și marile orașe astea europene, care valori vrem să le luăm noi, să arate ca o ghenă de gunoi și să spunem că acolo nu e corupție, atunci e de noaptea minții, ce să spun. Nu știu, dar oricum, pentru cei care vă pute România și chiar nu vă place România, vă spune unul care stă de 19 ani, de 19 ani de zile în Marea Britanie, cetățean britanic. Sunt plecat de 35 de ani în România, am locuit peste tot în Europa și vă spune unul că, indiferent cât ați fi voi de integrați în societățile astea britanice, germane, franceze, italiene, care tot ne lăudăm atât cu ele, să știți că suntem tot români și aici suntem acasă. Nu suntem nicăieri în altă parte, nu fac propagandă de asta patriotică, nu sunt scris în niciun partid, nu votez, nu fac politică, dar tot aici suntem acasă. Vorbeam de curățenia din orașul Râmnicu Vâlcea. Uitați și voi, spre deosebire, pentru cei care mă urmăriți de mai mult timp, ați văzut că am fost în toate metropolele europene, mondiale, New York, Melbourne, Sydney, dar păcate nu prea vedem așa ceva. Se pune gazon. Uitați, curățenie, coșuri de gunoi față de ghenele de gunoi din Marea Britanie. Suntem într-un cartier, să nu știți, nu e un cartier poș al orașului Râmnicu Vâlcea, nu e un cartier de fițe. În marea majoritate de blocuri au fost anvelopate. Așa arată, case, blocuri, multă vegetație. Atât de multă vegetație la nivel mondial am mai văzut la Rio, am văzut la Kuala Lumpur, vă spun la modul cel mai sincer. O să încerc pe viitor să filmez un alt oraș foarte frumos și foarte curat, tot din Oltenia, Craiova, pentru că pe mine mă leagă mult de tot aceste două orașe, amintele mele, Craiova și Râmnicu Vâlcea. Și haideți să facem 2-3 pași pe aleile orașului, pe străduțele orașului Râmnicu Vâlcea. Vă spuneam, un oraș cochet, curat, case, blocuri. Fac 2-3 pași cu voi pe aleile. Nu sunt într-un cartier poș al orașului Râmnicu Vâlcea, sunt
într-un cartier muncitoresc, suntem undeva în nord. Pentru că tot vorbeam despre infracționalitate, suntem printre blocuri, știți melodia după blocuri, dar nu prezintă absolut niciun pericol. Vreau să vă arăt că totul este curat, frumos, aranjat, ghenele de gunoi se depozitează la ghene, nu se aruncă așa, nu există zone ghetto. Ar fi existat o zonă în Petișor, în Râmnicu Vâlcea, dar nici acolo nu e chiar atât de rău. Astea sunt blocurile, peste tot trotuarele îngrijite, străzile curate, parcări, locuri de parcare, nu se parchează haotic. E mai rău la Londra, mult mai rău, vă spune unul care locuiește acolo. Și nu filmez pe bulevard, nu filmez cartier de fițe. Bulevardul de Rădulescu, acolo e cartierul de fițe al orașului. Foarte puține graffiti, ghenele de gunoi toate moderne. Și pentru că tot vorbeam de infracționalitate. Infracționalitatea în orașul Râmnicu Vâlcea este redusă undeva aproape de zero, un nivel foarte, foarte scăzut, pentru că vorbesc de infracționalitatea asta care deranjează. Furturi, tâlhării nu prea se întâmplă aici în orașul Râmnicu Vâlcea. Că orașul Râmnicu Vâlcea trăiește, trebuie să o spunem treaba asta, din infracționalitate, într-adevăr. De ce sunt foarte mulți bani aici? Viva internet. Adică toată lumea, orașul Râmnicu Vâlcea, sunt foarte, foarte mulți bani, pentru că industria nu mai este, combinatele s-au închis. Sunt și zone de astea mai așa, mai Talcioc, piață. Dacă vedeam astfel de zone undeva în Rio sau, știu, în Medellin sau în alt oraș, în New York, spuneam că, aoleu, Doamne, ce ghetto am ajuns. Vedeți și alții când vin și văd altfel de zone și fac astfel de păreri despre noi. Așa și noi când ajungem pe acolo, de asta spun că nu e chiar atât de periculos, ci zonele astea unde umblam. Așa, mă refeream, încep să-mi vorbesc despre infracționalitatea. Orașul Râmnicu Vâlcea trăiește, toată lumea știe din internet, bani, foarte, foarte mulți bani care se împrăștie. De asta au crescut prețurile și la apartamente, și la mașini, și la case, și la tot. Toate că Râmnicu Vâlcea nu e un oraș universitar, avem și aici Universitatea Constantin Brâncoveanu. Bine că acum sunt universități pe toate locurile. Politehnica București, Universitatea Națională de Știință și Tehnologie, alta aici. Toată lumea absolut face facultăți în ziua de astăzi. Deci să nu ne mirăm că după aceea se baită toți că aoleu, n-avem locuri de muncă. Strada Nicolae Titulescu, zona de Talcioc, Tarabe, dar și aici e foarte curat, îngrijit, foarte bine pus la punct. Și aici avem vile, avem case foarte frumoase, partea cealaltă de liniilor ferate. Câțiva, foarte puține graffiti. Nu comparăm la capitolul graffiti, nu putem să comparăm cu Atena, Sydney, Melbourne. Curățenie, ordine, peste tot. Asta, zona balcanică, nu o să dispară niciodată. Ce ne mirăm acum când avem și la Londra, Londonistan, cum îi spun eu, mult mai rău. Aici chiar stăm bine. Deci aici chiar stăm bine. Bine că avem mașinile de parcat, identice cu cele din Occident. Nu știu exact să vă spun cât costă o oră de parcare, sunt pe jos, sunt pieton.
Și dacă tot am fost într-un oraș, haideți să vă arăt în ce să vă arăt gara. Cu toate că în România transportul feroviar este la pământ, CFR-ul nu mai e ce a fost și nicio comparație cu ceea ce cunoaștem în Occident. Uitați ce vreau să vă arăt, contrastul. Căile ferate sunt așa cum sunt, mai trecem în tren, știu eu când mai trece. În schimb, aleile pietonale sunt foarte bine puse la punct. Încă o dată, nu-l cunosc, nu-i fac reclamă. Felicit pe domnul primar al orașului Râmnicu Vâlcea, domnul Gutău. Am spus încă o dată, nu e nicio reclamă, nu m-a plătit nimeni, absolut nu-l cunosc. Și așa arată zona. Felicitări pentru aleile pietonale oricum. Un depozit de material de construcție aici, nu știu ce este exact. Și pentru că toată lumea obișnuia, și acum se mai traversează calea ferată pe aici, cu toate că trenurile nu prea mai circulă, s-a făcut acest pasaj pietonal. Părerea mea, un lucru extraordinar de bun. O punte, un pasaj pietonal lângă podul acesta și acolo avem gara. Să vă arăt imediat împrejurimile gării. Nu prea avem ce, trenurile trece unul când și când pe aici prin gara la Râmnicu Vâlcea. Da, vă spuneam, la modul cel mai sincer vă spun, mâine m-aș întoarce acasă în România. Problema este că prețurile sunt, așa cum v-am spus, ca în Occident. De exemplu, să beau o cafea 200.000 de vechi sunt 4 euro, nu? Eu, așa, bietul meu, beau cafea dimineața, la terasă, da? Acum să vă spun și altceva. Eu sunt sigur că în România nimeni nu trăiește din salarii noastre. Părerea mea, nu știu, poate greșesc. Sunt bani mulți în România și sunt bani mulți la negru. Păi că vezi dacă ești rupt de realitate și de astea, noi nu știm spilul, noi ăștia care suntem plecați, nu știm cum să-i facem banii ăștia. N-avem tehnicile ăstora care locuiesc aici în România. Cu tot respectul pentru toată lumea. Și neștiind, noi am fi victime sigure. Pentru că noi suntem obișnuiți cu viața din Occident. Nu că trăim mai bine, eu cred că trăim mai bine, mult mai bine ei decât noi, aici în România. Decât noi ăștia plecați, mult mai bine trăiesc. Cu tot respectul pentru așa zisa diaspora, cum ne numesc ei pe noi, ei pariu pe cât vreți că ei trăiesc mult mai bine decât noi aici în România. Asta este gara din Râmnicu Vâlcea. Stația căi ferate Râmnicu Vâlcea. Și asta este zona gării, foarte frumoasă, cochetă, totul curat, aranjat, stații de autobuze, alveole. Deci chiar se vede că în orașul Râmnicu Vâlcea s-a lucrat, s-a făcut oameni gospodari, toată lauda pentru oamenii ăștia. Marcaje rutiere, borduri, trotuare, absolut cam tot ceea ce lipsesc marilor orașe europene la ora actuală. Multă vegetație, castani, terase. Deci cel mai frumos lucru e vegetația. Aici, în acest oraș. Și ca să nu fiu acuzat că merg doar pe bulevarde, pentru că nu merg, o să încerc să vă arăt și vouă spațiile verzi din fața blocurilor. Blocuri normale, să nu știți că nu sunt blocuri noi. Sunt blocurile astea comuniste făcute pe tipul Ceaușescu. Puțin orașe din România, puțin orașe din Europa, vedem așa ceva. Deci nu numai din România. O sinfonie de culori. Uitați și voi ce amenajare florală aici. Chiar frumos. Și haideți să încerc să merg cu voi, să iau puțin printre blocuri, să vedeți și voi. Deci blocurile, v-am spus, blocuri comuniste, blocurile vechi. Nu e cartier, deci vă spun sincer, ce vedem aici, nu vedem în toată Europa. Strada Regina Maria, vedeți? Totul curat, aranjat, întreținut. Din păcate, asta strică România. Peste tot vedeți așa ceva. Nu fac reclamă, sunt total și total anti orice fel de joc de noroc. Cabinete medicale, farmacii,
amaneturi și jocuri de noroc. Asta este toată România, din păcate. Și hai să iau cu voi pe aici printre blocuri, așa cum am promis. Să vedeți voi cât de bine pot să arate orașul Râmnicu Vâlcea. Și cât de safe ești, cu toate că ești între blocuri. Plus nu e nici o zonă poș a orașului Râmnicu Vâlcea. Dacă eram, am spus și mai înainte, dacă eram într-o Londra, Paris, Frankfurt, chiar un New York, cum știu eu, Manchester, Birmingham, Marseille, nu, eram la Marseille, eram și fără telefon acum. Și o luam așa printre blocuri. Și la Londra, eram prin Bronx, printre blocuri așa, eram fără telefon acum, cel mai probabil. Deci, așa arată, uitați, curățenie exemplară. Și vorbim de România. Stăm bine la capitolul ăsta. Suntem o țară civilizată, curată. Că ești convins, stăm bine de tot. Uitați, hai să vă arăt așa. Hai să vă arăt și să vă arăt în Anglia. Dacă o ghenă de gunoi din Anglia, din Londra, a arătat vreodată așa. Și după aceea vorbim de civilizație. Noi nu suntem civilizați, sunt englezii civilizați. Hai să vă arăt, uite. Tot random așa. Deci o ghenă de gunoi. O să fiu acuzat că filmez ghenele de gunoi, da? Arătați-mi ceva, aruncat pe jos, pe lângă. Curățenie exemplară. Lume civilizată, frate. De ce mă mândresc eu cu noi, cu românii? De asta mă mândresc. Uitați, suntem între blocuri, da? Și nu sunt cine știe ce blocurile. Da, și suntem chiar în centrul orașului Râmnicu Vâlcea. Haideți să-l compar. Nu-l compar cu centrul Parisului sau centrul Londrei. Îl compar cu Atena. De 1.000.000 de ori mai curat, mai frumos și ca un plus. Și chiar felicit autoritățile locale pentru treaba asta. Steagul României, chiar în centrul orașului mare, mare de tot, fără steagul Uniunii Europene, fără steagul Ucrainei, fără nimic altceva. Steagul României, așa cum trebuie în orice oraș din România. Clădirile stale vechi de pe timpul lui Ceaușescu. Da. Steagul României, ca un plus valoare. În plin centrul al orașului Râmnicu Vâlcea. Pentru un orășel mic, cum este Râmnicu Vâlcea, ce vedem aici e ceva extraordinar. Fântâni arteziene, funcționabile. Da. Și vorbeam despre primarul orașului că e corupt. Păi al Londrei ce? Dacă ăsta e corupt, care a făcut așa, nu-l laud încă o dată să-mi înțelegeți. Haideți să vă arăt cum arată un pasaj subteran la Londra. Să-l comparăm cu un pasaj subteran la Paris sau la Râmnicu Vâlcea. Hai să-l comparăm cu un pasaj subteran de la Londra sau de la Paris, care a fost plin de cercetători, de boschetari la ora actuală și de grafiti. Haideți să vă arăt cum arată. Impecabil. Curățenie. Lumina destul de bine. Avem și aici primul cercetător care l-am văzut. Primul. N-am mai văzut, unul singur. Oricum am spus, în orice metropolă europeană până acum vedeam sute. Aici am văzut unul. Curat, fără grafiti. Și prin acest gang vom intra în piața centrală din Râmnicu Vâlcea. Pentru cei care cunoașteți. Și vreau să vă arăt, dacă vedeți aici, gram de mizerie, gram de gunoaie, gram de orice. Că clădirile arată mai așa cum arată. Astea sunt. Asta este piața centrală, uitați. Doamna schimbă saci de gunoi, nu e gram de gunoi aruncat pe jos. Deci mult peste alte metropole europene, uitați. Curățenii, nimeni n-aruncă pe jos. Uitați și acolo coși, nimeni n-aruncă nimic pe jos. Uitați și aici.
Din grabă zici că cineva aruncă pachet de țigări, o hârtie o aruncă pe jos. Nu există așa, uitați. Nu există. Suntem la Piața Centrală. Da, prieteni, și încheie aici această postare la Râmnicolcea. N-am mers, ca să fac așa o precizare, nu am mers absolut în nicio locație poș. Pentru cei care cunoașteți orașul, am fost în Ostroveni și în Nord. Două zone muncitoare, să spun așa, normale. Nu am fost nici pe Bulevard, nici la Vlădești, unde sunt cartierele noi. Am fost în Piața Centrală să vă arăt curățenie, ordine, disciplină peste tot. Și așa, ca o întrebare, pentru că știți, când am arătat Londra, când am arătat oraș și New York și am arătat gonoaiele de pe acolo, m-ați acuzat că fac propagandă, nu știu ce propagandă fac. Acum ce mai spuneți? Cine mai e civilizat? Păi, noi trebuie să ne civilizăm după vestici sau vestici să civilizeze după noi? Eu cred că ea trebuie să vină să ia exemple de la noi, la români. Suntem o nație civilizată. Suntem oameni foarte civilizați, credeți-mă. Noi aveam aia 7 ani de acasă. Pe ăștia, prin vestul Europei, fără să jignesc pe nimeni, i-au dat părinții de câte 4-5 ani la școală. Înțelegeți? Haideți, vă las să călători pe 7 continente, vă iubește și rămâneți alături de mine. Continuare, nu uitați, dați like și subscribe pe canalele de YouTube și de TikTok. Hai, v-am păbădus. Ciao!